nou clip pe YouTube. Sunt cu Dezi și cu Vlad. Ne plimbăm pe aici. Vedem noi ce facem. Vedem mașina aici. Stăm după Vlad. Mergem la Luca acum. Ciao. Hai un cum de bun. Bun. Dar ce facem? Papers. Tanto era. Ba da, da. Și? Bă! Da. Mamă! Atârnau de pis. Ba, dar n-ai pot. Doar pe aici. Ne voi fac că dăm un flet. Bă, dar ce bate vântul. Hai. Da. Hai bine. Așa ce fac, era. Da. Acum vezi că zice nu e bun. Hai să-l Arată-le ce vreau să dau. Deci, eu v-am dau asta și scările. E ușor. Pentru mine. Dacă nu-l dă bine,
Și nu dă flat, dați toți follow. E popață. Haideți. Haide. Dar străcoșă. Bă, ia și tu suc. Dă-mi cu apă. Ia înghețat. Ia bă. Bă, Și suc. e apă de unde? Ia sticlă. Apă sau suc, bă? Da, la 2 lei. Bă, Da, la 2 lei. la plată. Da. Plată. Și-am și mi-a înghețat, că ăsta și-a luat înghețat și nu mi-a dat. Păi dă rezultata. N-aveam bani să știe. Uite vă dau scările, te vezi? Ia. În bură. Le-am dat scările. E steluța și Mariana la magazin. A? Aici cu bicicletele arată-le aici. Și... S-a dus ăsta să ia ceva de la magazin. Mă lași mie. De mâine plouă. Mâine? Da. De unde știi? Păi mâine e 16 grade și de mâine acolo plouă până vineri. Și se poate găsi sâmbătă. Bă, Bă, dacă... a fost frumoasă zilele astea. Da. Bă, dacă ploce noroi, nu cred că mai se facă. E noroi și n-ai ce să faci noroi. Da. Aia e problema. Da, e nașpa rău. O, aici pe GoPro. Și bașcatele. Mai plăște și GoPro. Nu, mă, că nu pot, la asta nu pot să car. Dacă o fac cu partea ta, partea ta și așa mai departe. Mi-au și eu GoPro. Acum au rămas fără bani. Ce bași cu mâna Bine, sclavnă, când aduc eu bani, îți dau la mumu. Ți-am dat 2 înghețate. Bine, sclav. Hai, vă dă și nouă. Gileuri. Vă dau gileuri. Na, unul de fiecare. Ca tot am 2. Și asta mâncăm mai mult. Ce asta ce? Ce așa, mă? Nu te trebuie. Dă-și un pic. Să dau capul de macar. Dă-și un pic. Aha, du și el 10 Ala mușchi, nu de... Ia tu. Să te arunc în Ia, mă, ia. Stai, încearcă. Nu, mă. Trebuie numai cu piciorul. numai cu băbăul? Nu, mă, cu aia, hai. Hai. Auzi, câine, aruncă și mie asta. Hai, câine, hai, doamne. Se aude. Sunt 2 băgătoare, nu, la tine ușa deschisă. Băi, dă-te. Mă, te pică în cap. Cine să pice, mă, eu? Da. Acum am are flețe, da, aici. Mai știi când am dat flețe aici? Mhm. Altele cu ceasul.